pregătit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Shark by 2. Este un nou episod. Joc. Da, și îmi pare rău că n-am mai filmat, dar am avut eu niște probleme. Vom începe imediat. Nu mai avem mult și începem. Dar, înainte să începem, vreau să vă zic ceva. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe, să ne strângem o familie mai mare. Visul meu este să ajung la 100.000 de abonați și lăsați un comentariu. Ce jocuri vreți voi să mai jucăm? Bun. Acum ar trebui să se facă ceva și voi intra imediat. Bun, doar să aștept. Băi, fete, acum alege cine va fi rechinul, să vedem dacă voi pica chiar eu. Vă zic de acum, ăla nu-l iuz. Haideți să ne alegem o barcă. Da. Eu deja mi-am ales-o. Hai. Că acum începe distracție. Ok? Vă dau un mic sfat. Mișcați-vă foarte mult. Că e posibil ca rechinul nu mai nu vreau să fie rechin. Și atunci, da. Bun, obiectivul nostru pe acest joc este acela de a încerca să omorâm rechinul, dacă nu să supraviețuim. Am aflat că el e principal, dar trebuie să o facem să supraviețuim. Dar că noi trebuie să găsim rechinul. Dar noi trebuie să omorâm rechinul. Vedeți cine a fost. Tocmai am salvat pe cineva de la mine care posibil ca rechinul să-l atace. Nu îți facă mai bine. O să trag și el rechin. Hai să da. Mamă. Am spus de aici. Da, de aici. Holy shit! Dai! Nu barcă, dai! Tragi! Oh my god! Nu vreau dacă stau în locul 1, chiar și dacă am murit. Fiindcă totuși am tras în el și de mult am tras în el. Hai să așteptăm următoarea rundă, dar mai întâi rezultatele la prima rundă. Bun, au făcut rezultatele și eu am picat pe locul al doilea. Da, păcat. Mare păcat că am picat pe locul al doilea. Ei, locul al doilea e tot un loc bun până la urmă, nu? Mă rog, nu contează. Haideți să vedem cine va pica rechin. Era evident că el va 37 de șanse. Cum să nu pișc? Nu mai zic nimic. Da. Haideți să începem altă meciul. Stați, hai să ne mișcăm cât mai mult. Stați că acum e mișcat. Ok, aparent
rechinul e în joc. Și deja-l văd. Deci, bine am început runda. Hei! Stau! O parcă ăsta e indestructibil, ești nebun! Dă-i, rupe-l! Să-mi viață, what the fuck? Dă-i! Vă promit că încerc să fiu mai bun. Runda viitoare! Bun, băieți și fete, au picat și locurile. Vă zic doar că eu n-am picat pe nici 1, nici 2, nici 3. Acum va începe următoarea rundă. Hai să vedem dacă voi pica eu. Eu nu mai zic absolut nimic. Deci, nimic nu mai zic, nimic. Ok, băieți, fete, asta e ultima rundă care o joc. Dacă câștig, bine. Dacă nu-i deloc. Asta. Da. Poate știu și eu ceea ce se întâmplă aici. Cum se numește ceea ce se întâmplă? Că vreau și eu să știu. Cum se numește? Asta. Asta. Ok, băi, cam atât cu acest episod. Scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade de genul sau chiar acest joc. Eu am fost Cristian F12 și ne vedem la următorul episod. Pa, pa!